Vedeți voi, sălbăticia Bucovinei a adăpostit cu mare sfințenie rezistența împotriva ocupației sovietice. Povestea noastră începe în aprilie 1944, când trupele sovietice pun stăpânire pe aproape toată Bucovina. Dând timpul înapoi, eroul nostru, Vasile Motrescu, s-a născut la 11 octombrie 1920 în comuna Vicovul de Jos, județul Suceava, într-o familie de țărani săraci. Finalul războiului avea să-i aducă în pofida așteptărilor o existență deosebit de zbuciumată. Începând cu primăvara anului 1944, a intrat în componența primelor grupări de partizani antisovietici, fosta grupare Macoviciuc. În primăvara anului 1949, află că este urmărit de securitate pentru acțiunile sale antisovietice din vara anului 1944 și se refugiază din nou în pădurile din zona Rădăuții. Mai apoi, face parte din grupul lui Constantin Cenușă. În 28 iunie 1951, fiind bolnav, Motrescu se predă în urma unor promisiuni ale comuniștilor că va fi iertat. Avându-l în mână, securitatea îl trimite un grup fals de partizani în munții Făgărașului, cu scopul lichidării grupului de rezistență anticomunistă condus de Ion Gavrilă. Nu-și poate trăda frații de luptă și idealuri, avertizându-i asupra diversiunii securiste. Dându-și seama că va fi pedepsit, fuge în pădure alegând libertatea. La o lună de la salvarea grupului Ogorană se alătură lui Gavrile Vatamanuk și fraților Chira și Ioan și Gheorghe. Vasile Motrescu crede cu tărie în faptul că trupele americane vor salva Bucovina din ghearele sovieticilor. Acesta contribuie cu manifeste, întărind ideea în mințile oamenilor. Autoritățile comuniste primesc o serie de scrisori în care partizanul enumeră motivele pentru care s-a refugiat în munți, prezentând totodată și starea de nemulțumire existentă în rândul țărănimii din Bucovina, în fața colectivizării forțate. El cere grațierea deținuților politici și eliberarea, în special a lui Constantin Cenușă, promițând că dacă aceste cereri vor fi îndeplinite, el va ieși din clandestinitate. Iese la iveală un caiet de 38 de pagini cu însemnările și poeziile sale, din anul 1953, caiet care este depus la miliție. Frunză verde m-a tostat, oaricin m-a blestemat, de nu pot trăi în sat, numai în codru înarmat. Să-mi câștig pâinea cu amar, să stau prin păduri fugar, pentru sfânta libertate prin păduri umblu, măi frate, ca melcul cu casă în spate. De robia comunistă am lăsat copii, soție, m-am lipsit de libertate și m-am dus în haiducie. În toamna anului 1954, grupul construiește un bordei în pădurea de la Budca Corbului. Bordei care este atacat de trupele securității pe 18 ianuarie 1955, fiind părâți de către un localnic. În legitimă apărare, Vasile Motrescu împușcă doi ostași pentru a scăpa. În bordei a fost găsit un petic de hârtie intitulat Către călăii neamului românesc, semnat partizan Vasile Motrescu. Călătoria noastră în sălbăticia naturii pentru a înțelege greutățile prin care au trecut partizanii în fuga lor de securitate s-a dovedit o experiență unică.
Este de admirat dibăcia scriilor în stâncă, mai ales că erau urmăriți de dușman la fiecare pas. În timpurile petrecute în pădure, aceștia și-au găsit liniștea într-un mic colț de rai, construit chiar de ei. Acest colțișor era o bisericuță cu 2 chilii, una pentru fiecare frate. La 18 iulie 1955, frații Ion și Gheorghe Chiraș sunt împușcați în timpul unei lupte cu securitatea la Ursoaia Mică. În timpul expediției noastre am observat deteriorarea accentuată a locului. Mai dai-te rog un pic. Bun. I. Și aici? S-ar putea să fie un V. Un V. Da. Ok. Da, e un V. Stai că mai continuă. Mai continuă. E un N. I. K. Mai continuă? Nu mai continuă. Du-te dorul în pustii și-mi cați prișină. Cotiță-mi cicat cu drag din stai tătăzva-n prag. Du-te și te prăpădești să trăiesc iar omenești. Dar lumii și n-ntineță și că o duși nu știi doar cât M-am sculat de dimineață, am mâncat, am luat o bucată de mămăligă și 3 cepe și am plecat cu ajutorul lui Dumnezeu după vânat, căci am terminat alimentele de o bună bucată de vreme. Ne chinuim mai mult cu mămăliga friptă, cir și ceapă, cât zăpada pe unele locuri trece de 1 metru. De la bordei, de la grădină, am plecat la stâncile sfredelului pe față, cât se vedea gol. Din 1955 până în 1958, Vasile Motrescu petrece acești ani în pribegie, iar cel mai tare în macină singurătate. Speranța că americanii vor veni să salveze de comuniști se diminuează. Sătenii îl aprovizionează cu mâncare și hârtie pentru redactarea jurnalului său, dar coboară în sat tot mai rar. Pentru a nu intra în probleme, sătenii înscenau aceste aprovizionări drept furturi. În jurnalul său consemnează câteva versuri în care își exprimă trăirile. Mi-a cântat o pasăre că vin câini pe urma mea, nici n-apucai să mă culc și trebuia să mă duc de pe coastă la Hanciung, la Poiana mese în pund. La Vicov și prin Poieni stau la pândă milițieni, mă păzesc când vin în sat să-mi iau ceva de mâncat. Mănânc fragi, frunze de fag și la sat eu nu mă trag. Dacă vin la sat la vale, îmi o cruce în spinare. Între timp, eroul nostru Vasile Motrescu primește 3 condamnări. Prima condamnare este în anul 1950 pentru 8 ani, a doua condamnare în 1952 pentru 23 de ani. A treia condamnare o primește în 1956 pentru moarte prin împușcare pentru așa zisele acte de teroare. Mai târziu, în 1958, este arestat de către organele securității, fiind trădat de către Toader Sfichi. Este închis la penitenciarul Botoșani. Este anchetat, dar nu mai este judecat, fiind considerată valabilă sentința din 1956, prin care era condamnat la moarte. Îi se respinge recursul și cererea de grațiere. Execuția a avut loc la Botoșani la data de 29 iulie 1958, orele 21:30. Și astfel, călăii neamului românesc au mai ucis un erou.